Salutare! Și azi să ne ocupăm cu altceva. Să reparăm un Ryobi. Aceeași mașină de presiune înaltă, numai că de la producătorul Ryobi. Am ușă, arăt. Așa o mașină cu presiune înaltă. E greu și e ceva mai interesant. Aici e ieșire de presiune înaltă și are regulator de presiune, plus minus. Se vede că pompa este de bronz în interior și care e problema lui. Conectându-l în priză, am observat doar că motorul produce un mârâit, dar de pornit nu se pornește. Întrerupătorul funcționează. Ori e blocat mecanic, ori poate fi condensatorul care pornește de la înfășurarea de pornire, defect. Este un aparat la 220 de volți, nu știu ce presiune are, dar accesoriile are din metal, sunt foarte trainice, creează impresia unui aparat foarte calitativ. Nu știu ce am să găsim în interior. Asta, după ce o să desfacem, o să vedem. Dar până când am impresii bune despre tehnica dată. Am mai avut reparații, chiar și pe canal puteți vedea undeva. Mă tin că este un video, tot cu un Ryobi roșu, numai așa încă mai voluminos era. Și acolo problema a fost, aparatul nu funcționa doar din cauza că accesoriile erau defecte sau ceva. Nu era nimic complicat cu aparatul, era în stare bună. În orice caz, eu atunci l-am desfăcut, tot l-am strâns, după aceea lucrează, tot normal. Și așa, îl desfacem și pe ăsta, dar să vedem ce are înăuntru. Încercăm să-l desfacem, nu am mai desfăcut așa ceva, dar cred că, după cât ține-o minte, ceva interesant e. Asta o să scoatem mânierea. Are așa un fixator. E greu cu alte branduri, mai ales care le ai prima dată în reparații. E complicat. Pierzi mult timp numai la demontare și montarea carcasei. Dar oricum, interesant și înăuntru. Are 4 șuruburi la capac, dar greu le găsim. L-am desfăcut. Ne uităm la condensator. Da, problema e în condensator. Vedeți? Nu mai am desfăcut și deodată am găsit problema. Uitați-l, e deformat, e inflat. De cât e el? 25. Trebuie să găsim un condensator 25 de microfarade. De 25 nu am. Îmi pare că am de mai mare, de 35. Pentru a-l verifica, spate de încercat. Și atât cum v-am spus, vedeți? E umflat. Spate pus cu multimetru de-l verificat, dar nu mai are rost. Dacă condensatorul e... Demontăm carcasa. Cutie, boxul electric, sau cum să-i mai spunem. Cutia de distribuție. Și vreau să nu se rupă. Și vreau eu să nu rup mâinile. Să ține bine plasticul. Am scos tot întreg. Privim aici și cu el.
Are două fișe de conexiune. Da. Am pus altul. Este de 35. Vedeți? Mărimea e cam tot aceeași. Este chiar e mai mic. Dar capacitatea este mai mare. Tot atâția volți. Tot aceeași, numai capacitatea mai mare. Nu se recomandă așa mare diferență de pus. Pentru că poate să înfierbânte înfășurarea. În cazul dat. Și să ardă motorul. Diferența de 2-3 microfarazi nu e strașnă, dar 10 e posibil să fie o problemă. Încercăm să pornim. Atent să nu ne bată tocul. Gata, s-a pornit. Motorul se învârte. Asta e toată problema lui, cred că, la această mașină. O să punem alt condensator. Tot o să fie ok. Am găsit capacitor de 25 de microfarade, 450 VAC, volți alternativ curent. Încercăm să le instalăm. Dau așa mai aproape. Să vedeți și voi că așa ceva a fost așa. Acum e așa. Problema care e că aici nu se fixează. Asta trebuiască de făcut ceva. Ne-am gândit să ajungem la etapa dată. Acum trebuie să-l conectăm, strângem tot la loc și trebuie să verificăm dacă funcționează tot ok. Și cu presiunea. Trebuie să vedem. Și de acum după și o să vedem și stare restul pompei. O să vedem și facem cu dânsul mai departe. Până când asta e. Da, se fixează bine, hermetic, îmi place. L-am conectat, îl pornim. L-am conectat, apă, electricitate, motorul se rotește, apa prin el trece, formează și oricare presiune, dar simte o slabă vibrație, vibrează furtunul de presiune înaltă și presiunea nu-i, aproape că nu-i, lipsește. Și de aceea va trebui să demontăm pompa, să vedem și cu spapele și încă am observat o chestie că total stopul lucrează incorrect. Bypass-ul, mecanismul bypass funcționează, spapa manometrică nu reacționează nici acum. Ori întrerupătorul e rău, ori spapa e gripată. O să desfacem și o să vedem. Și acum se poate de admirat seriozitatea acestei pompe. O mașină de spălat cu presiune înaltă, foarte serioasă. Și undeva aici în interior trebuie să fie supapele de la intrare și supapele de la ieșire. Și noi trebuie să le depistăm, să le demontăm, să le curățăm
Și plus la asta trebuiește supapa manometrică de văzut în ce stare se află. Deșurubăm. Țeava de intrare. Ea mă gândesc trebuie să fie supape de admisie. N-are supape de intrare, că supapele sunt mai înăuntru. Interesant, cum se scot ele. Cred că se scot numai în cazul când demontăm pompa. Deci totul bine. Pe inelele de presiune nu sunt probleme. Și demontăm și supapa manometrică. Totodată o să vedem în ce stare se află și ea. În interior este un întrerupător. Trebuie să vedem și cu starea lui. Funcționează perfect. Înseamnă că problema e în interiorul pompei. Partea mecanică nu funcționează, este gripată. Uf. Și la urmă am înțeles că nimic n-am înțeles. Problema? S-a topit supapa. S-a topit supapa. S-a topit supapa. Nu avem noi alta. Foarte interesant. Mai scurt, povestea a fost așa. S-a gripat total stopul și aparatul de presiune înaltă, când deconectai pistoletul, nu se mai oprea. Și cineva care lucra cu el a considerat că asta e normal, e o normalitate și a luat, a oprit pistolul, dar mașina de presiune a lucrat în continuare, mânând apa în interiorul pompei. Apa s-a încălzit și a deteriorat supapa. Iată toată istoria. O să încercăm să-i punem altă supapă. Găsim amuș vreun variant. Ne gândim. O să vedem. Și să primească. Priviți ce construcție serioasă și să vede. Avem o parte a supapei bypass. Și avem altă parte. Asta este. Asta este supapa de care închide presiunea. Eu nu știu. Construcția e serioasă, dar materialele din care e făcut
toată chestia asta cam nu serioasă. S-a fost și piesa dată din bronză și supapele din metal, da, înțelegeam. În cazul dat nu prea înțeleg. Și ăsta e scaunul supapii. Cam asta. Asta am scos-o, am curățat-o, era oxidată. Bypass-ul am scos, am curățat, l-am uns, l-am pus la loc. Supapa, am găsit o supapă de la K7, care ar merge aici, după părerea mea, dar nu e nicio garanție că va lucra. Mergem de acum, facem experimente. Folos din asta de acum nu se știe dacă va fi. Pentru că nu face de investit în așa tehnică. Unul este veche, a doilea este uzată, a treilea nu sunt piesă pentru Ryobi. Eu, de exemplu, nu știu, nici pe eBay nu sunt măcar. Spatele de strâns la loc. Poate la cineva și-a lucrat așa tip de mașină, dar mie nu mi-a plăcut ce am văzut. Sunt puțin dezamăgit. Are și mânieri. Are și mânieri. Să nu credeți că asta e așa ea. E tehnic serios. Cam asta. Punem în loc și întrerupătorul manometric și o să încercăm să-l pornim. O să vedem și o să iasă. Nu trag mare nădejde. Nu prea la și trage nădejde. Dacă ai experiment, spate de încercare. Am strâns Ryobi la grămadă și îl testăm. Am pornit mașina de spălat Ryobi, funcționează, numai că este o problemă. Din cauza că acolo s-au deteriorat supapele de presiune înaltă, presiunea nu-i care trebuie să fie și aparatul nu funcționează corect. Din punct de vedere al producerii presiunii. Mecanismul total stop, supapa manometrică și supapa bypass funcționează corect. Aparatul se pornește, se oprește, stă sub presiune, presiunea nu o pierde. Scurgeri nu sunt. Dar iată, lipsa de piesă este problema lui. Cred că nu o să fie posibil de lucrat cu el. O să informăm prietenul meu care e situația. Poate își cumpără altul. Cine găsește așa piesă, anunțați-mă, scrieți în comentarii.
undeva în zona noastră, în Moldova. Bun, la revedere, succesă!